nostru, părinte. Alții dădeau la soapă când erau de băieți, aveți grijă. Nu veniți tare, veniți cu fel, nu vă rupeți. Eu v-am pus, nu știu ce sunt. Hai mai mult, mai mult! Dar pe ce mergi? Ai câștigat, bravo. Nu. Care poți? O guriță mică. Ale, papirușor! Pe locuri! Ești gata? Ia să vezi pe cum e în sala acum. Se duce pe acolo? Se duce pe acolo? Am voie să sare piciorul. Nu! Nu aveți voie să schimbați piciorul! Nu mă treceți cu mine la Cine schimbă piciorul, îl împuși! Hai, David, lângă mami. Hei! Fiecare să-și aleagă piciorul! Tu în albastru, cu ce picior? Tu? Cu dreptul. Și tu cu stângul? N-aveți voie să schimbați piciorul! Pe locuri! Fiți gata! Ei, la loc! La loc! La loc! La loc! La loc! Mai în spate! Hai, stop! Băiatul meu. Alo, gata înghețată, strângi la consol. Dați-ne mai în spate, băi! Mergeți aici, unde să vină la tine? Pe loc! Fiți gata! La loc, la loc, la loc, la loc, la loc! Nu furați startul! Mamă, da, eu... Băieții, da, băieții, da. Așa că... Victorie! Haide, Ana! Haide, Ana! Haide, Ana! Haide, Ana! Haide, Ana! Haide, Ana! Câștigătoare, ia! Dați ouăle și De ce să te câștigat? Nu vreți? Eu ce vreau? Mami, așa ce Fiți gata! Stop! de nu mă trebuie să umble așa să nu stai. Care ajunge prima? Ce? Egalitate! Uite, asta acolo! Hai de nu să te faci numai ce care a participat. Cred că da. Alex și Emanuel, ascultați de ei, stați în spatele lor tot timpul, nu-i supărați,
că sunt îmbrăcați în negru și lican. Și mă supără și ei pe voi. Lumină. Băieții sunt aici ca să nu vă împingeți, să nu existe incidente, da? Stați liniștiți, nu vă împingeți. O să începem cu cursa cu sacu! Cui-i place cu sacu? Cui-i place cu sacu? Pe trotuare toată lumea, pe trotuare toată lumea aici. Pe trotuare, pe trotuare. Eu care pe toți, stați liniștiți. Hai, Ale! Astăzi a avut loc prima zi a celei de-a 4-a ediție a evenimentului Jocurile Vacanței la zilele Turzii. Premii, jocuri, concursuri sportive pentru copii ca de obicei. Am avut și baloane gratuite, baloane colorate pentru copii. Duminică de la ora 11 va fi o nouă zi de jocuri și concursuri. La fel vom avea cadouri și premii pentru copii. Vom avea maratonul vacanței care va fi premiat cu biciclete și cu niște T-trike-uri, așa se cheamă, niște trotinete mai speciale. Sponsorii evenimentului au fost Holcim România, Nera Mureșan Security, Napolact România și Rea Pro Conserv Câmpia Turzii.